Salutare tuturor! Astăzi o să deschidem foarte multe Lucky blocuri, cum vedeți. Girafa celeste, oh my god, cel mai rar brainrot din lume. Ok, normal că glumim. Ok, hai să deschidem piniata. Ce-am primit? Un cat. Nu bine. Hai să deschidem toate Lucky blocurile. Da, cred că o să fac pauză și când se termină eventul o să le deschidem. Am revenit, s-a cam încheiat, nu prea am lag și asta e bine. No, hai să vedem ce primim. Ce primim? Încă am lag, ok. Nu contează. Ce uita conini. Gata. Și în 4 minute o să se facă Secret Lucky Block. L-am primit de la event. Bă, Sammy e atât de tare. Un Alessio! De ce un Alessio? Nu vreau un Alessio, vreau un 6-7. 6-7. Ok, ăsta. Un la casa bu. Credeam că primeam un la casa bubu. La casa bubu? La bubu, la bubu. Ok, îți prea cringe. Oare ce primim? 6-7. Nu. Nu vreau crabul limoneta. 6-7. 6-7. 6-7. Nu, un Carlo! Du-te! Nu, nu vreau un Carlo. Ok. Oare ce primim? Hai să ne uităm așa pe linie. Ce primim mai întâi? Hai să ne uităm la apoi. Am primit 2 căcați. 2 căcați pe boați. Cacasito satalito. Ce cacasito satalito? Bă, ce aia? Și ăla e un secret? Bă, acolo a zis secret. Bine? I guess. Caca. Nu, hai să vedem ce avem noi aici. Ok. Vreau să-l țin la secret pe mai târziu. Ok. Ce primim? Nothing to, nothing. Ce-am primit? Los bombinitos, e cacapipi. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Nu am nevoie eu de niciun cocofanto elefanto. Ce primesc? Ceva bun. Nu, ce oamenii taconini. Bă, nu dă numai de căcat. Da, l-am mitit, nu prea vreau să-l deschid. Nu știu de ce l-am luat. Nu, o mumie! Vreau la casa, dă-mi la casa, fac timp. Dă-mi la casa, nu, mumie. Mamă, dau răi, uite, îmi sparg telefonul. Nu se, bă, ce prost, dacă îi dădeam să-l, dar cum nu puteam. Ok, îmi vine să trag o palmă la joc. Îmi vine să mă las Sammy acasă și să-i dau o palmă în față.
Dăm mai bun luck. Dăm un last combinations. Hai, să luăm 6-7. Te rog, te rog, te rog. Nu los orcalepas. E căcat. Căcat, man. Căcat. Hai, dăm ceva bun, un los. Combina, nu los orcalitos. Căcat. Nu grab. Mamă, îmi vine să distrug. Vine să distrug jocul. Sel, bă, de ce îmi dă numai chestii de căcat? Adă-mi și mie ceva bun. Mai avem numai 3 lucky blocuri sus. Ăstea. Și mai avem și unul secret după aia. Mi-a dat un triglini watermelon. Cocofanto elefanto. Taco lucky block. Ui, stai. Avem o oră Forex luck? The hell? Un los combinații. Ok, un los X. Un căcat mi-a dat. Nu los combina. Dă-mi un fucking 6-7. Dă-mi un los combina. Dă-mi un la grande extinct. Dă-mi... Mamă, să-mi vin. Mamă, ce mă enervează. Primesc măcar un... Nu măcar, să primesc un... La grande... Nu la grande. Ok. Ok. Aștept puțin, mă uit așa și după dau live și după vin înapoi. Sper să nu primesc... Nu un tortughini. Hai să ne uităm aici. Aici. Așa. Aha. Dăm live. Sper că am un pot un spaghetti toiletti sau isoc sau dacă pur și simplu nu vreau un tortughini. Nu vreau un tortughini. Orice, dar nu tortughini. Dacă primesc un spaghetti toiletti. Mamă, țip de fericire. Oare ce primesc? Am intrat. Ok. Nu, mi-am închis ochii. Hai să vedem. 1, 2, 3. Fuck! Du-te! Ce tortugă? Giraffa celestre. Băi, du-te, girafa celestre, un tău! Mi-am dat sel aproape la toți breroții pentru chestia asta. Pentru cei mai de căcați Lucky Block. Du-te în pizda, măti. Ok, guys. Papa.